Bă, hai vă salut! Ce faceți, cum sunteți? Muffin, m-ai chemat aici, mi-ai zis, Ciro, hai la mall, hai să ne vedem, hai să bem o cafea, să mâncăm ceva, să... Dalea, nimic. Mi-ai tras o mare țeapă. Am plecat din Elveția să vin să mă întâlnesc cu tine la mall. Și de unde? N-ai mai venit. Mi-ai tras țeapă, te-am așteptat aici. Na, las că iau de seară avionul înapoi și mă întorc înapoi în Elveția. Ce să fac? Na, mi-ai tras o mare țeapă, Muffin. Data viitoare, când mă chem la mall, la Timișoara, la Julius Mall, să vii, da? Să nu mai tragi țeapă, că mă supăr pe tine. Uite, vezi unde sunt. Te mai aștept. Uite, la etajul 1 sunt. Rems Coffee. Te aștept. Scrie acolo. Crăciun fericit. Nu, eu te-am așteptat. Te mai aștept. Să vii să bem o cafea, să mâncăm o pizza, ceva. Frumos aici la Timișoara. Numai că nu o să stau mult. Vedem ce au ăștia pe aici. Frumos. Mișto chestiile de acolo. Hai vă salut. Ne vedem, ne auzim. Sărbători fericite tuturor. Un an nou fericit. Mă întorc înapoi în Elveția. Muffin mi-a tras țeapă. Muffin, sunt supărat pe tine. De seară plec înapoi în Elveția.